Uite la Alex, l-a distrus cu peștele, iată. Aoleu, trebuie să caut troșcaletul cu poza noastră. Ăla și-a urcat și de la pedale. Și ne-a zis, haha, noi avem șofer. O viteză. Stai ce? Băi, Pare, sorry. Bă, dar eu n-am electrică. Și am luat-o pe prima pe care am găsit-o liberă pe acolo. Culmea cu omul ăla care avea bicicleta ne-a Ne-a dat-o. dat bicicleta. Dacă dai de ghidon în dreapta, nu faci dreapta bicicleta. Trebuie să te apleci cu totul. nu mai poți, martalogule. Mie îmi sărau sudori din sprânceană, prin ochelari, atingeau lentila pe interior și din interior îmi veneau în gură pe partea asta, deci aici în gură. Trage de ghidon, te rog mai mult stânga! Radu! Bă, nu mai conștientizăm, mă, nimic. Am zis, bă, mă duc cu valul. Bă, ce dracu poți să pățesc, mă? De când s-a dat ciocănitoarea jos, am prins o viteză nebună. Cred că am atins și 8 km pe oră. Urcă-te cu peștile ăla. Aici. Încolo. Acolo. Încolo și după aia încolo. Aici. Unde acolo? Practic Dacă spuneai înainte, frate, Practic sunt un Rambo, dar breloc. mergem să ne distrăm. Dacă putem, câștigăm. Dacă nu, vom vedea ce vom face. Important este să ne Dar, facem de Aia e. Eu zic, stai să trag lângă lavalier, ia. Ia, vrei să-l auzi și pe ăsta? Le-ai Auzi? auzit? Ia. Din prima, bineînțeles, am biletul ăla pe care scria că... Ați pierdut. Te vedo lăsa! I love you! Lia! Așa să rețină. Foarte disperată. Erai foarte competitivă. Și când ești competitivă, nu mai... E, la mai ajunge și așa, că asta e de-aia slabă, n-am mâncat multe. E grasă, o vrei? What? Yes. Și pe sus. Păi și pe unde pe sus, frățioare, mâncați? Haide, bă, Răzvane, pune așa. Gamane, ganda să mănâncă mea. Când tu mane cu loc de n-ai, hai. Alo, era clar că trebuie să dăm bani, era Și despre conștient de asta e vorba, asta. adică cât să am în Știam, moment. asta era clar, adică asta era clară treaba. Banii, telefonul, știm că le dăm, probleme de două Asta ori. e clară, mă, treaba, nu e ca și cum e. Da, mă, zic Clar, de 3 ori, mă, nu știi că zic de 3 ori, ca să înțelegi, adică. Bă, Suntem primii. Suntem primii. Sigur. Cum o să fim primii? Păi de-ai mai văzut masa asta murdară? Ceilalți ori fi ajuns? Ăia sunt în Taiwan deja. Mai, o zis tu la încolo. Și tu ai crezut? Tu l-ai crezut. Tu like buhanginis like that. Like that. Nu știu, ca un fel de asta, dacă eu... ce vrea ăsta? Dacă eu știu ce dracu căutați voi pe aici, știi, deci ceva de genul ăsta. Uite, cine Da, lasă-i, nu, ce nu interesează. Nu salutam nimic. Fiți zama să-ți fie de ciorbă filipineză. Mi-a plecat tensiunea și nervul, dar nu ăla care te ajută. Înspre copacul ăla de care e răzemată mizeria asta, care nu știu ce e. Vino, asta să zic, no, chilu, euși, u. Păi nu ai zis! Tu că și lor să mă ia de comoară. Sorin făcuse fundația unei case cu o amprentă la sol de 40 de metri pătrați. I'm a dangerous man with no money in my pocket. Bă, cine a scris ecuația asta este ori beat, ori se droghează înfiorător. 336. Da. Deci 336. 6 pași mai încolo. Deci câți de-ăștia avem? Nu știu, mai calculează, nu mai țin minte nici cum o cheamă pe mama, ești prost. Am uitat cât era, adică pe bune. Mie mi-a dat Dumnezeu, am ochi de vulturi, dar mă în ei, ca să zic. Ha, mă, bun tomor!